Săptămâna trecută, în Creierii Nopții, am avut una dintre cele mai oneste și mai sincere conversații, cred că din ultimii ani, și nu a fost la podcast la EGDLCC, a fost cu un șofer de Bolt. Băiatul, o să-i zicem Cristi, că nu i-am cerut voie să-i folosesc numele, m-a recunoscut când m-a luat de la aeroport și m-a întrebat direct: domnul George, cum fac să investesc și eu pe bursă? Da, să nu fie prea complicat, că eu nu prea mă pricep. Vreau să fac și eu ceva cu banii mei. Și l-am întrebat: ok, dar tu ce ai încercat până acum? Și aici a venit sinceritatea aia care m-a lovit fix în plex. Zice: am pierdut tot ce am câștigat la casino. Trebuie să mă apuc să mai fac și altceva. Și m-a pus pe gânduri conversația asta, a fost un pic mai lungă de atât, dar în esență am rămas uimit cum a înțeles Cristi ceva ce mulți nu înțeleg. Banii pot veni ușor, dar nu și repede. Adică omul mi-a povestit cum a făcut miliarde, încă mai vorbim cu miliarde pe aici când vorbim de bani vechi, pe care i-a făcut azi, s-a dus a doua zi și a ars niște sute de mii de lei în câteva ore și știa clar că așa se va întâmpla. Acum, eu nu vorbesc aici despre păcănele, încerc să vorbesc despre investiții cu cap, care au nevoie de răbdare. Chestiile astea nu sunt sexy, nu e cu adrenalină, dar numai astea funcționează. Astea sunt singurele care funcționează. Problema e că între cazinourile reale și piețele financiare, granița e mai subțire decât crezi. Și azi o să vorbim despre asta, pentru că trebuie. Așadar, în următoarele câteva minute, o să fie peste 20, vom vorbi despre cum se investește în acțiuni, ETF-uri și da, chiar și cripto, pentru că m-a întrebat și de cripto, fără să pierzi bani pe taxe ascunse, Cristi, adică pe comisioanele alea invizibile, dar și capcanele pe care nimeni nu ți le explică înainte să te prindă în jocul ăla. Și deși am început despre cazinouri, nu despre alea vorbesc astăzi. Și nu vorbesc despre toată piața cripto, dar e vorba și despre ea. O să atingem și subiectul cripto astăzi. O să vorbim despre tot ce înseamnă însă să-ți pui banii la treabă în 2026, de la acțiunile Apple și Microsoft, la ETF-uri globale, dar și la Bitcoin. Pentru că trebuie să vorbim și despre asta. Pentru că indiferent însă ce alegi să cumperi, regulile jocului sunt cam aceleași. Și dacă nu le știi, cineva face bani din necunoașterea ta, cum am stabilit într-un episod anterior. Vreau să facem însă un experiment împreună înainte de orice. Uite, ia telefonul, deschide aplicația pe care o folosești pentru investiții, un fintech. Sunt sigur că e colorat acolo frumos. Uite-te la prețul unei acțiuni. Să zicem, nu știu, Tesla, Apple sau poate la Bitcoin. Bun, dă-o deoparte. Acum deschide Google. Caută același preț pe, nu știu, Yahoo Finance sau pe TradingView sau pe un exchange real. Și acum compară la două numere. Dacă sunt identice, felicitări. Ai un broker onest. Ai o aplicație de trading serioasă. Dar dacă vezi o diferență de 0,5-1%, poate chiar 2%, tocmai ai descoperit spread-ul, adică taxa invizibilă pe care o plătești de fiecare dată când apeși pe butonul de cumpără și nu numai. Așadar, în următoarele minute o să-ți arăt cum acest detaliu aparent mic și mărunt îți mănâncă între 10% și 30% din profit în fiecare an. Așa că hai să deschidem capota și să ne uităm la motor. Imaginează-ți că vrei să cumperi, nu știu, euro. Te duci la exchange-ul din aeroport, da? Pe tabelă scrie euro cumpărăm 4,85, dacă ai noroc. Vindem euro 5,05. Din nou, acolo s-ar putea să fie un pic mai bine. De obicei ei fac banii la cumpărare. Mie mi se pare șocant că chestia există, dar totuși nu, toată lumea trebuie să mănânce. Însă diferența aia e spread-ul, e profitul exchange-ului, e taxa pentru privilegiul de a face tranzacția. Da, încă o dată, la aeroport știm cu toții că e jaf la drumul mare, sunt șocat de oameni care bagă, dar acceptăm, nu? Suntem grăbiți, whatever, trebuie să plătim ceva cash, deși nu cred că ar mai fi cazul, dar ce-ar fi dacă ți-aș spune că unele aplicații de investiții funcționează exact ca acea casă de schimb valutar? Doar că în loc de 20 de bani la euro, vorbim de 10 sau sute de euro pe fiecare tranzacție. Exemplu. Să luăm pe Andrei, să zicem, și portofoliul lui de 5.000 de euro. Andrei vrea să bage 5.000 și vrea să diversifice un pic. Bagă 3.000 de euro pe tech, 2.000 în Bitcoin. Deschide aplicația preferată, aia cu interfața colorată, notificări cu rachete
și promisiuni de comision zero, da? Că toate promit comision zero, sau cel puțin nu vorbesc despre asta. La acțiuni. Sunt și eu. Prețul acțiunii X, 182,5, prețul în aplicația lui 183,4, spread 0,5%. Pe 3.000 de euro investiție, Andrei pierde instant 15 euro doar la cumpărare. La cripto, prețul Bitcoin pe piață, să zicem că e o zi bună, nu știu, o să dau fictiv, 95.000 de euro. Prețul în aplicație, 96,425. Spread, 1,5%. Pe 2.000 de euro investiție, Andrei pierde instant 30 de euro. Ok, George, 45 de euro, nu moare nimeni, nu? Că aici te prind. Ești cu aplicația favorită, o mai folosești și pentru alte chestii, mai plimbi banii cu prietenii, toată lumea a vorbit despre asta, cel puțin ai văzut-o pe social media, te-au prins. Stai că povestea continuă, că nu scap doar cu 45. Hai să mergem pe exemplul 2. Andrei, de mai devreme, vinde după 3 luni. Portofoliul lui a crescut cu 10%, Andrei e fericit, vinde tot, nu? A făcut un profit bun. Ghiși ce? Plătește spread și la ieșire. Încă 45 de euro. Dacă a fost norocos. Total pe o singură rotație de capital, vreo 90 de euro. Dacă Andrei face 5 astfel de rotații pe an, cumpără, vinde, cumpără altceva și așa mai departe, ajunge la 450 de euro pierduți doar pe spread pe o sumă mică. Și asta fără să fi pierdut nimic pe piață. Asta este doar taxa de joc. Acum înțelegeți de ce i-am zis eu lui Cristi de pe Bolt că investițiile au până la urmă nevoie de timp și de răbdare? Pentru că dacă tot cumperi și vinzi pe emoție, spreadul te mănâncă de viu. Este exact ca la casino. Casa câștigă mereu. Acum hai să vorbim despre ceva și mai important decât acest spread. Da? Încă o dată, spreadul este diferența între prețurile alea care nu are nicio legătură cu piața, ce este taxa ascunsă. Ce se întâmplă când cumperi? Ce anume deții de fapt când cumperi? La acțiuni și ETF-uri trebuie să vorbim despre CFD-uri, Contract for Difference, versus deținere reală. Când cumperi, spre exemplu, acțiuni, o să dau iarăși Apple, deși nu recomand neapărat acum, dar să zicem, cumperi de la un broker serios, o să primești o bucățică din companie. Ești acționar, o să primești dividende, dacă dau. Ăștia dau. Acțiunea este înregistrată pe numele tău la un depozitar central. Dar pe unele platforme nu cumperi nimic din astea. Tu cumperi un CFD, un Contract for Difference. Am mai explicat chestia asta, trebuie să insist că învățăm prin repetiție, da? Am învățat asta și de la psihologi. O să mă auzi că unele idei parcă se repetă, așa învățăm. Fixăm prin repetiție și asociere. Revin. CFD. Ce e asta? Adică e un fel de pariu cu platforma pe direcția prețului. La deținere reală, acțiunea e pe numele tău. La CFD ai un contract cu brokerul, o promisiune. La deținere reală primești dividende, la CFD primești ajustări. La deținere reală poți transfera la alt broker asigurarea, la CFD nu poți transfera nimic, trebuie să vinzi ca să ieși. La deținere reală, dacă brokerul dispare, acțiunile tale sunt în siguranță că, ți-am zis, sunt ale tale la depozitarul central. La CFD, dacă brokerul dispare, dispare și contractul. Va trebui să te duci, nu știu, să-l dai în judecată, să stai la masa credală. Acum, eu nu zic că CFD-urile sunt ilegale. Sunt instrumente financiare cu utilizări legitime, dar sunt pentru traderi cu experiență. Dar dacă tu vrei să construiești un portofoliu pe termen lung, să pariezi pe preț în loc să deții activul, e ca și cum ai închiria o casă toată viața în loc să o cumperi. Și oricât de pornit aparent aș fi eu mai nou împotriva imobiliarelor, cred că e mai bine totuși să deții casa în care stai pe termen lung. E valabil și la cripto, not your keys, not your coins, adică dacă nu deții cheile, nu deții monedele. Și se întâmplă în multe aplicații de fintech. Situația la cripto e foarte interesantă. Spre exemplu, când cumperi Bitcoin pe un exchange real, centralizat sau descentralizat, uite, Binance, Kraken, Coinbase, primești acces la un wallet. Ai o adresă. Poți să-ți muți Bitcoinii după aia unde vrei tu. Poți să-i scoți din exchange. Când cumperi Bitcoin pe multe aplicații fintech populare, nu ai wallet, nu vezi o adresă din aia de blockchain, nu poți transfera nimic nicăieri.
decât printr-o procedură foarte complicată. Mi s-a întâmplat să mă trimită în altă aplicație numită cu Money la sfârșit. Știți la cine mă refer? Tehnic vorbind, când cumperi așa, nu deții Bitcoin. Deții o promisiune că aplicația îți va plăti diferența de preț când vinzi. Metaforă. E ca și cum ai cumpăra o mașină, dar actele rămân la dealer și ține el o cheie de rezervă prin sertar. Trust me, bro. Acum, de ce contează chestia asta? Vă mai aduceți aminte de FTX 2022? 6 weeks ago, Sam Bankman-Fried was the face of crypto. Today, the man known as SBF is synonymous with catastrophic failure and, say US authorities, a multi-billion-dollar fraud after he was arrested in the Bahamas pending extradition to face criminal charges following the collapse of his cryptocurrency trading platform, FTX. Al doilea cel mai mare exchange de cripto din lume? Unul dintre cei mai mari sponsori vedetelor, faliment peste noapte. Oamenii care aveau acolo cripto încă își mai așteaptă banii. Au trecut 4 ani. Unii nu-i vor vedea niciodată. Dar băiatul ăla se relaxează pe banii guvernului undeva la răcoare. Sunt tare curios dacă plătește suficient dacă îl iartă președintele Americii. Dacă cripto însă, dacă banii tăi, acele monede ale tale erau într-un wallet propriu, problema asta nu exista. Și de-aia vorbim atât de mult despre descentralizare. Ok, am vorbit până acum despre spread și despre deținere. Acum vine partea care îi privește specific pe români. Nu vă porniți. Din 2026, modul în care ești impozitat depinde de tipul de broker pe care îl folosești. Avem așa, modelul 1. Broker cu reținere la sursă, majoritatea celor români. Folosesc și eu unul de genul ăsta pentru acțiuni românești. Au impozit 3% sau 6% pe fiecare tranzacție profitabilă. Se reține automat. Pierderile nu se compensează. Foarte important. Modelul 2. Broker internațional la nivel UE. Impozit 16% pe rezultatul net anual. Câștiguri minus pierderi, dar o dată pe an. Tu depui declarație unică. Exemplu. Mergem iarăși pe exemple ca să fie ușor. Să zicem Maria și cele 10 tranzacții. Trebuia să găsim un nume și o să ne mai jucăm cu chestii de astea, da? Hai să zicem așa, da. Maria face 10 tranzacții pe an. 6 din tranzacțiile alea sunt pe profit. Total vreo 2000 de euro. 4 sunt pe pierdere, total minus 1500 de euro. Rezultat net plus 500 de euro. La broker cu reținere la sursă, Maria plătește impozit pe 2000 de euro. Pierderile de 1500, ghinion, nu contează. La broker internațional, se schimbă un pic. Maria plătește impozit doar pe 500 de euro câștigul real. Diferența la un impozit mediu de 10% sunt 150 de euro pe an. Înmulțește cu 10, 20 de ani de investiții. Și deja încep să înțelegi unde bat. Și mai e un aspect pe care puțin îl înțeleg. Compunerea dobânzii. Și o să vorbesc despre chestia asta, cred că de fiecare dată până când îmi intră și mie în cap. Dacă statul îți ia impozitul în martie, banii nu mai pot produce randament până în decembrie. La un broker internațional, banii stau în cont tot anul și lucrează pentru tine. Abia la finalul anului tragi linie. Pe termen lung, diferența asta începe să se simtă că noi de fapt jucăm jocul lung aici. Bun, am stabilit problemele și încă o dată, mi-aș dori să văd variante de genul ăsta și locale, nu doar la broker internațional, dar hai să vedem niște soluții. Indiferent de unde. Când îți alegi un broker pentru acțiuni, ETF-uri, orice, nu te uita la cât de frumoasă e aplicația sau câte emoji-uri au prin reclame sau cum se sparge ecranul când... Cred că știți la cine mă refer. Uite-te la criteriile care contează. Și acum trebuie să vorbim un pic de birocrație. Trebuie să te intereseze așa. Reglementarea UE MiFID II. Brokerii licențiați în UE țin banii în conturi segregate. Ce înseamnă asta? Banii tăi sunt în contul tău, nu sunt în contul firmei. Sunt auditați, oferă protecție prin scheme de garantare. Dacă se întâmplă o nenorocire, banii tăi sunt garantați. Dacă brokerul are însă sediul într-o insulă exotică, fugi. Deținerea reală. Iarăși, o chestie importantă, acțiuni și ETF-uri trebuie să fie pe numele tău, nu CFD-uri, întreabă explicit. Transparența costurilor, trebuie să vezi comisioane clare, spread specificat. Măcar dacă îl plătești, măcar să-l știi cât e. Fără taxe ascunse de inactivitate pe cont sau conectivitate, că am mai auzit și de ciudățenii de genul ăsta. Apoi,
Uită-te bine la modelul de impozitare care trebuie să fie compatibil cu strategia ta. Pentru că dacă faci tranzacții puține, brokerul ăla român de mai devreme s-ar putea să fie o idee bună. Acum, trebuie să înțelegi dinainte cum funcționează. Trebuie să ai acces la instrumente diversificate, adică vrei și acțiuni globale, vrei și ETF-uri europene. Atenție, cele americane gen VOO, SPY, SPY nu sunt legale pentru noi. Trebuie să cauți simboluri cu IE, LU sau EU la final. Un exemplu concret este sponsorul de astăzi, Freedom24, pe care îl folosesc și eu pentru o parte din portofoliul meu. Da, este parțial un parteneriat, dar după tot ce am explicat astăzi, cred că vei înțelege de ce mi se pare relevant, nu? Sunt sponsori, dar nu îmi spun ce să spun. Dar în cazul lor, totuși, ce bifează Freedom24? Ei fac parte din Freedom Holding Corp. E o companie listată pe Nasdaq, adică în Statele Unite. Sunt auditați de Deloitte și sunt reglementați conform MiFID 2, adică de autoritatea lor de supraveghere financiară. Rapoartele lor sunt publice, ceea ce înseamnă transparență maximă. Asta ne ajută când vorbim de listare pe bursă. Au deținere reală, adică tu cumperi acțiuni și ETF-uri, nu cumperi acele CFD-uri, acele promisiuni. Poți transfera portofoliul oriunde și au costuri clare. Comisioanele încep de la 2 cenți per acțiune plus 2 euro per tranzacție, fără spread-ul ăla ascuns și fără taxe de inactivitate. Așadar, vezi cum îți faci tranzacțiile ca să optimizezi aici. Mare atenție, sunt un broker străin, deci funcționează pe baza modelului de impozitare anuală. Asta înseamnă că o să compensezi pierderile cu câștigurile, iar banii pot rămâne în cont să genereze randament dacă vrei sau îi poți retrage. Foarte important, au suport în limba română, o echipă dedicată și birouri fizice. Și au și o promoție pentru voi dacă vă deschideți un cont, dar mare atenție prin linkul din descriere. Acolo puteți primi până la 20 de acțiuni cadou, nu cupoane, ci acțiuni reale. Pașii exacti, ca să fie clar, că am mai avut discuția asta și în alte videoclipuri. Dați click pe linkul din descriere, nu altceva, apăsați acolo deschide un cont, după activare intrați pe pagina promoției și introduceți codurile promoționale respective. Încă o dată am primit feedback că mulți au ratat exact pasul 3. Înainte să încheiem, hai să revenim totuși la Cristi de pe Bolt. După ce am explicat pe scurt câteva principii, m-a întrebat totuși. Deci nu există până la urmă vreo metodă să fac bani mai repede, dar să fie și sigur? I-am zis, Cristi, dacă ar exista, crezi că ar mai conduce cineva Bolt la ora asta? Acum, serios, mi-aș plăcut să zic chestia asta că sună deștept. Ce am spus e ce vă spun și vouă. Investițiile nu sunt casino. Nu trebuie să cauți adrenalina acolo. Nu poți să dai marele tun, lovitura vieții. Trebuie să cauți să-ți pui banii la treabă. În instrumente pe care trebuie să le înțelegi cu costuri pe care le cunoști pe o perioadă suficient de lungă, astfel încât, încă o dată, dobânda aia compusă să-și facă treaba. Banii, da, pot veni ușor, dar nu și repede. Un ETF, spre exemplu, pe S&P 500 ți-a dat în medie 10% pe an în ultimii 30 de ani dacă ai investit. Dar nu e spectaculos, nu e viral pe TikTok. Dar 10% pe an, compus pe 20 de ani, înseamnă că 10.000 de euro devin cât? 67.000 de euro. Fără să faci nimic. Fără să apeși pe nimic, fără să te uiți la grafice. Trebuie doar să ai răbdare. Dar scapi și de spreadurile alea de 1,5%. Ăsta e secretul pe care nimeni nu-l vinde pentru că nu e sexy. Dar nici Warren Buffett nu e sexy. Bun. Checklist la final. 6 întrebări pentru orice broker. Așadar, înainte să te duci să-i dai banii. Domnul broker, sunteți reglementați în Europeană sub MiFID 2? Apoi, acțiunile sunt pe numele meu sau sunt CFD-uri? Care e spread-ul mediu? Cum funcționează impozitarea la dumneavoastră? Pot să-mi transfer portofoliul la alt broker? Ce se întâmplă cu activele mele dacă dați faliment sau dispăreți? Dacă răspunsurile sunt vagi sau te trimit la pagina 47 din termeni și condiții, probabil nu e brokerul potrivit pentru tine. Atunci când vrei banii mei, trebuie să-mi dai răspunsurile potrivite la întrebările astea. Acum nu există broker perfect și nu încerc să vă fac paranoici. Că piețele financiare sunt acum sensibile, dar sunt și accesibile. Pentru oricine. Oricine are care un telefon și 100 de euro. Asta e fantastic. Dar tocmai pentru că e atât de ușor să începi, e și ușor să faci greșeli scumpe, fără să-ți dai seama că de-aia v-am zis că sunt sensibile. Poți să-ți ia banii la fel de sensibil, la fel de repede.
ori pur și simplu pe tranzacții proaste sau pe, încă o dată, spread-ul ăla invizibil care nu scrie. Că degeaba scrie pe casa de schimb valutar comision 0, dar prețurile sunt diferite la aceeași monedă. Mare atenție, da, încă o dată la CFD-urile alea deghizate în acțiuni. Sau la cripto pe care nu-l deții de fapt. Sau la impozitele plătite prost. Astea nu sunt conspirații, sunt modele de business pentru ei. Și nu e nimic greșit în a face profit. Doar că tu trebuie să știi de unde vine profitul ăla. Treaba lor e să facă bani pentru firma lor. De cele mai multe ori însă, profitul ăla vine de unde? Din buzunarul tău, că ei știu cum merge piața. Și din diferența asta câștigă. De-aia trebuie să fii tu investitorul care pune întrebări. Trebuie să fii investitorul care înțelege diferența dintre comision 0 și cost 0. Trebuie să fii investitorul care are răbdare pentru că acolo se fac banii adevărați. Și dacă vă întâlniți cu Cristi pe Bolt prin București, spuneți-i că George i-a zis să țină linia aia bună, aia roșie care nu-l lasă să intre înapoi în casino. Dacă o să reușească. Nu garantez. O să mai fac și eu greșeli și despre ele o să mai vorbim aici. Dar dacă ți se pare folositor acest clip, dă-l mai departe către cineva care poate tocmai și-a deschis cont pe o aplicație gratuită. Poate îi veți economisi câteva sute de euro pe an. Da? Fac aceste clipuri pentru oameni care sunt într-un fel ca mine sau similar, care vor să învețe și să nu facă greșeli, să nu își ardă banii. Dar cu asta am ajuns la final, data asta mai puțin, data viitoare am însă un material mai lung și mai greu. Deocamdată atât. Luați-vă notițe și încercați să aplicați cât puteți de mult din ce ați auzit aici în folosul vostru și al familiilor voastre, dar mai ales al viitorului vostru. Eu sunt George Buhnici, îți mulțumesc că ai stat până aici și ne vedem data viitoare. Numai bine! Și dacă nu ai plecat încă, mai jos o să vezi niște produse de pe gb.ro. Pe gb.ro găsești gadgeturi selectate de noi, testate și apoi vândute aici la cel mai bun preț. Avem câteva foarte interesante, adică facem business și tu poți să cumperi direct de la noi. Dacă vrei să susții munca noastră, poți să devii și membru pe acest canal. Apasă pe butonul Join sau alătură-te mai jos. Le mulțumesc tuturor celor care vin la comentarii și care dau și super chat. Preferăm să lucrăm pentru voi, iar atunci când vedeți că avem sponsori pe aceste clipuri, îi selectăm cât putem noi de bine. Dar până data viitoare, să vă fie numai bine!